Bună dimineața, fermierul vostru preferat aici. Astăzi o să am o grămadă treabă, să vă iau toată ziua cu mine. Am primit și un colet, e acolo la poartă, cutia aia. Și o să fac un video special în care o să vă arăt ce se află în acea cutie. Am pui în eclozor acum, trebuie să mut un etaj din incubator în eclozor. Din eclozor încă n-au apucat să iasă toate ouăle, toți puii. Așa că o să folosesc un Cleo. Ca să completez, să-l folosesc pe post de eclozor și pe acela, pentru că am băgat mult prea aproape două serii între ele și nu am loc în eclozor să pun tot și vă iau cu mine toată ziua. Acum o să iau pui din eclozor și o să-i bag în maternități și o să le pun apă și mâncare. Vedeți ce puișuri au mai ieșit? Oh, și de data asta au ieșit. Bravo. Asta am probleme tehnice, mi se abură copilarii. O să se bag în cutia asta, maternitatea deja e pregătită. Și o să-i duc acolo pentru că deja majoritatea sunt uscați. Și oricum dacă nu, se vor usca sigur în maternitate destul de repede. Încerc să iau repede, dar în același timp să nu iau de gât sau din cauza, sau dacă doi au căzut pe jos. Am doi uzi flash cap, au ieșit acum, cred că acum câteva minute. Și nu-i voi lua pe aceia, îi mai las. Schimba și aceștia merg luat. Ăsta e Australops Flash, de exemplu. Bun, vedem la parter. Aici are și mai și încă o mulțată maro. Dar nu-mi dau seama ce se întâmplă. Adică nu mă supăr. Dar e ciudat. Mai mult ca sigur e din mixul cu cocoș acela alb, pentru că până să am cocoșul ăsta alb nu am avut nicio mulțată maro. Nu m-ar surprinde să mai găsesc încă una. Exact ce spuneam. Deci cred că o să reușesc să-mi formez și câteva familii pentru la anul de mulțate maro. Aici a ieșit mai bine, cred că am avut ouăle un pic mai proaspete, să le spun așa. Avem o moțată mai spate, tremură, săraca. Iau acum imediat, te duc la căldurită. Normal că vine și pitic să mă ajute, dar mai are reacții de mai dă cu lăbuța în puișor și îi rănește sau se muște. De-aia de obicei o dau afară când fac asta, dar acum am lăsat-o. Am rămânat un pic asta. Închid aici. Nu mai au trepied în partea alta, că până îl car, vor să pui prea mult în frig. Vă iau direct așa și vă pun în partea alta. Îi las momentan aici grămadă, să se usuce. Și după aia o să iau să-i aranjez pe rase și o să-i mai despar, că sunt foarte mulți aici. Și nu îi țin așa. M-am grăbit să pun serie după serie de ouă de incubat, de găină și astăzi au ieșit mare parte, mai sunt câteva ouă care trebuie sparse. De obicei las distanță de 3 zile măcar între, ca să văd exact câți pui mai sunt de ieșit, să iasă până la ultimul, care poate ieși. Am pus serie după serie și acum trebuie să găsesc o rezolvare. O să iau sertarul de acolo, din incubator, o să-l bag în eclozor și voi lăsa și cojile, o să le iau să le arunc, voi schimba și șervețelele și voi lăsa doar ouăle care nu sunt sparte. Bun, a rezolvat problema asta, după cum ați văzut. Nu-mi place să pun unele peste altele, dar n-am avut ce să fac în cazul ăsta. Data viitoare să fiu un pic mai atent. O să las mai multe zile între ele. Acum, în schimb, trebuie să vin să ocup acel etaj. Nu o să bag astăzi ouă în acel etaj, ca să nu mai fac greșeala asta. O să las măcar o zi, două pauză între. Să nu... Pentru că dacă aș băga astăzi, s-a repeta situația de acum, se va repeta iarăși peste 20 de zile. Și nu mai vreau, pentru că nu-mi place să pun unele peste altele. Vreau ca puii să iasă ușor, să nu se chine. O să strâng acum ouăle, să văd ce au făcut doamnele.
Le pun deoparte și mâine sau poimâine, cel târziu, cred că poimâine mai mult ca sigur, le voi băga la inc. Bun, am luat tripiedul ăsta mic ca să nu mai car cu ăla mare și o să mă duc să strâng ouăle de la fiecare, să vedem ce au făcut. Ieri n-am mai apucat să le mai strâng, din păcate, de obicei le strâng înainte să plec, dar trebuie să ajung la radio și n-am mai avut timp. Am fost super presat ieri, am avut și livrări, am ajuns pe undeva la 10-11 noapte acasă, dar o să le strâng astăzi și le pun la păstrat ca nu mâine, poimâine să le bag la incubat. Am terminat de strâns ouăle de incubat și acum o să vă iau cu mine, dar o să o tripiedul mare și să le pun la toate animalele, apă și mâncare. Toate păsările au acum și apă și mâncare. De exemplu, moțatele acum iarăși mănâncă, deși mai aveau, dar e mai bună proaspătă. Aici la fel. În partea altă la fel se mănâncă. Acum se bag un pic mâna burenă în lucernă să văd dacă s-a uscat, dacă e uscată cât de cât și nu e udă. O să mă apuc să tai pentru găini. E perfectă. N-am reușit să mai filmez atât de mult, am avut chestii repetitive pe care le-am făcut și nu aș vrea să pun doar asta pe canal de 100 de ori, făcând același lucru, devine plictisitor. De săptămâna următoare, adică săptămâna de după Paște, pentru că s-a încălzit afară, o să încep cu agricultura și diferite proiecte, deci o să urmeze un content mai de calitate. Păi acum 5 ani am achiziționat terenul și doar de 2 ani am început cu animalele. 3 ani de zile s-am muncit doar la crearea ce avem acum acolo. Pe teren a fost exact pădure înainte, nu gard, nu nimic. Deci la 21 de ani da. Ți-a venit ideea. Deci la 21 de ani. Tu ai făcut box înainte? Da. Să mă cu pauză. Nu. Bun, și de ce n-ai rămas în branșă? Sau poate nu mai sunt, că ai niște vecini supărați. Nu mi s-a părut de viitor, mai ales la noi în țară și trebuia să mă duc spre altceva. Ok, bun, ai început să construiești acolo, ai primit autorizațiile respective, care au fost primele animale? Primul animal a fost un cocoș de moțat olandeză de ziua mea, l-am primit de la un prieten. Și ce vrei să faci cu el? Care era planul? Adică să îi tai? Să pui cocoș, să iei o găină, să facă pui să îi tai? Sau? Nu. Prima oară am vrut să pot oferi ouă de consum. Și după aia mi-am dat seama, de un an de zile, să spun eu, un an și un pic de zile, mi-am dat seama că la noi în țară păsările de rasă nu prea se caută. Noi știm doar păsările comune sau cele de carne albă. Și am zis, băi, cred că e loc să intru aici, în zona asta. Că putem avea găini cu o producție mult mai bună de ouă sau găini frumoase în curte. Ah, găini de companie. Da, putem spune. Și există căutare pentru asemenea găină? Adică vine omul să-și iau... Eu am avut găină de companie când eram mic, aveam un cocoș. L-am avut de când era pui, l-am crescut în balcon, balconul nu era închis și cocoșul s-a făcut mare, noi l-am ținut în continuare, dimineața la 5. Am fost la emisiunea Pur și Simplu, duminică de la ora 18:10. O să mă auziți pe Radio România Actualități. Până data viitoare, susțineți producătorii locali. Pa!